Cu multă perseverență și muncă, unii elevi giurgiuveni au reușit să dezvolte chiar o pasiune pentru școală. Fizica, matematica, psihologia, germana, franceza, italiana sau muzica sunt materii pentru care mulți elevi își dau toată silința, astfel încât să obțină cele mai bune rezultate. Așadar, este vorba despre olimpicii din școlile gimnaziale și de liceu, care nu de puține ore au făcut cinste județului Giurgiu, participând la competiții județene sau naționale. O parte dintre elevii care obțin aceste premii la etapele naționale ale olimpiadelor școlare, vorbesc aici de mențiuni, premiul 1, premiul 2, sunt admiși deja la facultățile de profil la momentul la care aceștia promovează bacalaureatul și doresc să se îndrepte spre mediul universitar. Tot Giurgiu este județul care a acumulat un palmares bogat de premii în ultimul an școlar. Pe lângă distințiile cu care au fost răsplătiți la aceste competiții, unii olimpici au reușit chiar să obțină și medalii de aur, argint sau bronz. În ceea ce privește clasamentul unităților care au fost reprezentate de elevi, acesta se situează în felul următor. Mihai Burcea, de la Colegiul Național Ion Maiorescu, a obținut medalia de bronz la fizică. Un alt coleg al său, Cosmin Bărăscu, a obținut și el o medalie de bronz, dar la matematică. Pentru rezultate excelente, Mihai Buzea, de la Școala Gimnazială Sfântul Gheorghe, a fost răsplătit cu o medalie de argint la fizică. O altă medalie de argint a ajuns la Giurgiu prin intermediul lui Teodor Ghinea, care a participat recent la Olimpiada de Fizică. Premiul întâi la limba germană a fost adjudecat de Cristina Aldea, de la Colegiul Național Ion Maiorescu. La o competiție similară organizată pentru pasionații de limba italiană, giurgiuveanca Simona Bratu, de la Liceul Teoretic Tudor Vianu, a obținut premiul 3. Unii dintre ei chiar au un scop din această activitate, asta și-au propus să ajungă la o facultate de profil, alții din pasiune pentru disciplina de studiu respectivă pentru care participă la Olimpiada.